despre doamna multitasking a României, Elena Udrea, care după ce ne-a făcut demonstrații de croșetat, de dat cu mopul, de călărit, de incompetență, Norvegia este țară membră UE și e condusă de președinte, a mers la cules de strug, culoși, adică cu poșeta și încălțată cu pantofi cu toc, mai mic, cam cât ăla care era la sandalele donate la inundații. Copiii vor învăța de acum la școală, Ana are meme, Nuții are strug. Dacă nu știți când a fost evenimentul, vă spun eu. Când dumneavoastră erați la Filiaș, în acțiunea de curățenie numită în toată țara Let's Do It Romania, Nea ei a organizat o acțiune mai micuță, Let's Do It Elena Udrea. Dragi prieteni liberali, în altă ordine de idei, dumneavoastră, tinerii liberali, veniți aici, la Partidul Național Liberal, nu pentru că nu a făcut greșelile PD-ului sau ale PSD-ului. Voi încerca să răspund cât de cât la întrebarea de ce ați optat așa. Este de mult un obicei la noi să se spună că între partidele politice există deosebiri de persoane, de ambiții, nu de concepții și de doctrină. M-am ridicat întotdeauna